Ei, ciao stop, ce faceți? Cum sunteți? Sper că bine, toată lumea. Trebuia să fie un live. Din păcate am rămas fără internet, așa că va fi recorded live. Și sper să mă fac înțeles, că tot m-ați întrebat legat de modul de editare, legat de cum scoatem anumite pete. Am avut o ședință foto cu colegii mei, cu Ioana, cu Alina și Costi. Am avut model pe Sorana, pe ea îi mulțumesc că și-a făcut timp să vină cu noi. A fost într-un an de lavandă, foarte fain, undeva în afara orașului și sper să putem să mergem și anul viitor la acel lan de lavandă, pentru că dealurile sunt fenomenale acolo și ies cadre frumoase. O să vă arăt, o să dau drumul și la ecranul principal, ca să puteți să vedeți câteva cadre care le-am tras alături de colegii mei cu Sorana în lanul de lavandă. Este că am un cadru aici. Să nu mă înșel. Cred că ăsta este, da. O să-l resetez un pic ca să pot să iau de la zero procesul de editare. Cam ăsta a fost cadrul original. Sunt aici sus niște frunze care erau acolo. Ce am uitat eu să fac? Am uitat să trag un cadru cu toată poarta aia de acolo sau ce vrea să simbolizeze ornamentul din jurul modelului. Am avut un buchet foarte fain de lavandă, să vă povestesc și despre el, de la colega mea de la Lucia, căreia îi mulțumesc că și-a făcut timp și că și-a rupt din lavanda din grădina proprie ca să ne amenajeze un buchet frumos de lavandă pentru Sorana. Nu știam dacă la fața locului găsim sau dacă putem să rupem sau. Și am vrut să și salvăm un pic de timp. O să trec repede pentru că mai am fix 20 de minute după care trebuie să plec de aici. Prin partea de editare, ce o să încerc să fac în schimb este să folosesc mai multe programe. Toată librăria este în Lightroom. Aici lucrez cu anumite preseturi. Am câteva preseturi pe care eu le folosesc mai des. Îmi place mult acest preset pentru că dă un pic de vibrație imaginii. Să scădem un pic din exposure, mi se pare un pic prea luminată. Nu modific foarte multe alte lucruri, lăsăm clarity la 0 și o să mergem pe auto, white balance. Aici sunt foarte multe culori. Poate ușor o vinetare, nu foarte tare și la detalii nu umblu de data aceasta. Preset-ul, bineînțeles, are în spate anumite setări. Oare s-a aplicat corect? Că mi se pare că nu. Îl mai iau o dată, asta. Acum e ok aplicat. Perfect. Sper că se vede bine. Imaginea tool de sharp. Nu o să avem probleme de partea asta. În schimb, Sorana are o erupție cutanată care trebuie eliminată și care nu putem lăsa acolo. Este o fată foarte frumoasă de altfel și în anumite perioade ale vieții fetele au anumite probleme cu tenul. O să lăsăm tonalitatea la 0 ca să nu avem emoții. O să refacem partea de vinietare și detaliile nu umblă la ele momentan. Primul lucru care o să-l fac, o să bag fotografia asta un pic în luminar. O să vă spun și de ce. Luminarul, mă întreabă ceva pe celălalt ecran, luminarul are o funcție nouă care se numește Portrait Bokeh și care ajută foarte mult partea de editare. Se deschide un pic mai greu, probabil pentru că merge și programul de înregistrare în spate. De obicei se deschide destul de. Portrait, care se numește Portrait Bokeh și care accentuează puțin blurul care este dat de diafragma larg deschisă la care am tras la F2, dacă nu mă înșel, F2.2, da? Dar îl accentuează într-un mod foarte natural. Mai puțin o să mut și luminarul de pe ecranul celălalt. Vreau să mut dincoace ca să puteți să-l vedeți și voi. Așa arată interfața, așa se deschide. Deci,
Are anumite preset-uri. Ce o să folosesc astăzi este din colecția Close-Ups, pentru că are mai multe preset-uri aici. Câteva le și sugerează în momentul în care se deschide fotografia. Sugerează cam care crede el că s-ar potrivi. Asta este nou, de exemplu, nu știu. Asta a venit în urma update-ului de astăzi, dacă nu mă așa. Nu o să insist un pic pe el. Știu că aici la Close-Up există unul care se numește Brush-Up, care are anumite presetări în spate și anumite setări care le face automat. Eu o să îl las așa cum este, intru pe partea de edit aici sus. Avem și un before and after dacă vrem să-l vedem. Așa este before, așa este after. Deja este o îmbunătățire pe partea de înfrumusețare sau îmbunătățirea imaginii. Și o să merg aici jos la portrait bokeh și o să-l activăm. Undeva la 60%. Nu știu de ce merge atât de greu, de obicei merge mult mai repede, dar cred că din cauza OBS-ului care în spate înregistrează și mănâncă destul de multe resurse. După cum vedeți, a selectat automat modelul, ceea ce este remarcabil. O să insist un pic pe marginea acestea pentru că nu vreau să fie foarte dură tranziția sau să apară artefacte aici la margini. O să adăugăm un pic de halo, dacă pot să spun așa. Ideea este că nu îmi place când este chiar, când apare așa ca și cum ar fi decupată și pus acolo. Am văzut la mulți fotografi că tind să, din lipsă de recuzită, tind să decupeze modelul dintr-o fotografie și aplică un alt fundal, doar că îl aplică într-un mod destul de eronat, în sensul în care fundalul, dacă nu este de aceeași tonalitate și același white balance, o să arate ca nu ca în perete, ca și o chestie decupată din ziar și pusă în alt ziar. Bun, nu insist mai mult aici, o să scad un pic și brightness-ul de la partea de fundal, pentru că celălalt, în afară de ce mă accentuează ca și bokeh aici, el rămâne focusat aici. Și după cum puteți vedea, blurul pe care îl oferă este un blur gradual foarte bine gândit, în sensul în care partea asta din față rămâne în focus. Aici mai are de îmbunătățit, pentru că, de exemplu, asta era în focus, așa că o să o readucem în focus, pentru că putem face lucrul ăsta, putem să brășuim chestia asta de aici. Perdeaua asta, ea va reveni în focus, va fi foarte clară, exact la fel cum se întâmplă atunci când avem o fotografie cu dof mic. Pe partea de Face AI nu insist, nu o să facem niciun slim face, face light e ok. Nu insist aici, pe partea asta, la skin putem încerca să ne dacă scoate din defectele de pe față, deși nu are foarte mult succes momentan. Sunt, după cum puteți vedea aici în zona asta, a dat un pic greș, destul de mult și chiar nu arată bine deloc, așa că nu o să lucrăm de aici pe piele. Cam asta este, dăm un apply. El o să salveze fotografia așa cum este, o reexportă și o reimportă, adică o exportă și o reimportă în Lightroom, după care o să o deschidem în Photoshop. Și timpul se scurge și se scurge și se scurge și luminarul lucrează. Dacă o să aveți întrebări, o să vă rog să spuneți exact minutul și secunda la care este neclaritatea ca să pot să reiau și să pot să vă ajut acolo unde aveți nevoie. Nu știu dacă voi auziți, păcat că nu puteți să auziți cum merge la mine ventilatorul de la procesor, dar am impresia că așa tare nu l-am auzit niciodată. Nici măcar atunci când editez sute mii de fotografii fără să îi dau o pauză. Cam mult durează exportul ăsta la data asta, începe să mă plictisească. O să revenim între timp în Lightroom și așteptăm să-și facă treaba luminarul.
Uite că a terminat și ne-a reexportat imaginea. Să facem și un microp înainte să o importăm dincolo sau nu neapărat. Și aici este fotografia cu bokeh accentuat, pe cum puteți vedea foarte fain a păstrat inclusiv firele de păr, ceea ce din păcate Photoshop-ul încă nu reușește să facă foarte bine. E foarte bine selectată și mâna, tranziția este foarte, foarte faină de la una la alta. La fel în cazul acestei imagini, am avut un trial înainte de a începe acest recording, chiar eram curios cum o să le facă, dar văd că le foarte, foarte bine le selectează. E, cu astea fiind spuse, o să dăm un click dreapta și o să dăm Edit in Photoshop. O să dăm un Copy with Light, Edit with Copy with Lightroom Adjustments. Și de aici încolo o să ne jucăm ceva mai mult. Oare ce am deschis în Photoshop? Ola. Înțelegeam cum se vede așa. Deci o să-mi iau pionul grafic, că mi-e mai ușor, nu de alta. Să-mi reorganizez puțin birou. Nu. Și de acum înainte ne apucăm de editat ceea ce ne interesează de pe noi de fapt. Primul pas, lăsăm background-ul cum este, facem un nou layer. De aici, da, de jos. Dacă stăm cu el, cu mouse-ul pe el sau cu creionul, o să vedem că înșiște New Layer, Create a New Layer, on top of, da, deasupra. Și încetul cu încetul o să ne apropiem de partea de care pe noi interesează. Foarte multe chestii de scos aici, nu vreau să insist asupra tuturor firelor de păr, așa cum fac de obicei, dar o să vreau să scot lucrurile care sunt deranjante. Și o să lucrăm, mare parte o să lucrăm cu unealta care se numește Spot Healing Brush Tool, dacă nu mă înșel. Da, Spot Healing Brush Tool. Este o unealtă automată care își face treaba destul de bine de cele mai multe ori. Dacă nu o să meargă, o să apelăm la Clone Stamp Tool sau la Healing Brush Tool, clasic. Dar pot să vă spun că din experiență proprie cu partea asta pot să scot destul de multe lucruri și pot să chiar să aranjez foarte multe lucruri, inclusiv firele de păr. Ideea este la Spot Healing Brush Tool, că el lucrează ca o unealtă care în spate are un fel de procesor AI. De exemplu, dacă iei bucata asta de aici de coș, te duci pas cu pas, el o să o recunoască și o să refacă ceea ce este în jurul lui. Foarte important la Spot Healing Brush Tool, să lucrați pe Content Aware, nu pe Create Texture și nici pe Proximity Match, decât dacă e absolut necesar. O să vă explic mai în alt tutorial când lucrăm cu Proximity Match. Sunt foarte multe blemishes, cum le spunem în engleză, nu știu cum să le traduc în română, care sunt aici și care sunt până la urmă deranjante și care probabil odată cu lentarea Solanei în vârstă dispar. Cam asta se întâmplă la toată lumea. Început să vă spun legat de Spot Healing Brush Tool, că dacă tragem o linie dreaptă, el o să recunoască, mai ales în cazul acesta unde edităm păr, o să o recunoască ca fir de păr și o să copieze din stânga și din dreapta ceea ce este marcat, bucăți care să compenseze și să poată să elimine acea linie armonios, ca și cum nici n-ar fi fost acolo. Mă asigur că totul este în regulă înainte să mă apropie parcă acolo. Mi-e un pic groază, mă gândesc cam cu ce o să lucrez. Cum o să le fac ca să arate cât mai natural. Aici mai sunt niște fire de păr rebele. Aici. Care până la urmă pot fi deranjante și dacă bine mi-aduc aminte era un pic vânt afară, ceea ce nu e rău pentru că era cald și măcar mai adia vântul și mai răcorea un pic atmosfera. Poate că eram în câmp și mă așteptam ca să fie un pic mai răcoare, nu,
s-a întâmplat așa. Bun. E, acum începem să ne apropiem de zona care ne interesează astăzi. Eu am o problemă, îmi cer scuze, cu firele de păr care nu sunt la locul lor. Am tendința să le scot pe toate, tocmai pentru că nu arată nicicum. Îmi place ca aspectul să fie unul îngrijit, să fie unul ca și ieșită de la coafor. Din păcate, în teren nu poți să faci chestia asta, așa că ce putem noi să facem este să corectăm pe aici, pe acolo, unele minusuri. Nu-mi plac nici firele astea, văd că luminarul foarte frumos a selectat aici. Și chiar îi felicit pe cei care sunt în spate pentru autoselecția pe care știe să o facă singur, fără să mai stai, să decupezi, să marchezi. Îmi cer scuze, am uitat să pun telefonul pe silent. O să intrăm încet în zona aceasta. Și aici, și aici. Uite ce frumos, se duc petele, văd că deja începe să le facă figuri, așa că o să luăm ceea ce se numește la noi Healing Brush Tool. Ca fapt divers, eu lucrez, Photoshop are mai multe moduri de a afișa aceste unelte pe lateral, aici în partea stângă, care sunt selectabile de la sus de la Window, la Workspace. Și este aici un workspace gândit pentru partea de fotografii. Dacă îl accesați, o să vă arate exact la fel. De obicei lucram în modul Essentials. Mă regăsesc mai bine în partea de fotografii pentru că are uneltele pe care de obicei le folosesc mult mai bine poziționate aici și nu mai trebuie să stau să țin apăsat click pe săgeți ca să-mi dea altă înaltă care este de desubt. Partea asta de Healing Brush Tool, Brush Tool, Clone Stamp Tool-ul este la îndemână și parcă se descurcă, mă rog, arată mai bine și mai la îndemână. Am luat, aici luăm un Healing Brush Tool. Și aici o să încep să vă explic anumite lucruri, că tot m-ați întrebat că nu înțelegeți cum să lucrați cu layerele. Cu layer se lucrează în felul următor. Tot ce este deasupra controlează ce este pe el și mai jos de el. Dacă lucrăm pe layerul ăsta, deasupra avem un alt layer, ce lucrăm aici nu o să afecteze layerul de sus. Atunci, noi lucrând pe un layer nou, pe un layer care este gol de fapt, are pe el doar ceea ce noi mai înainte am lucrat cu Spot Healing Brush Tool-ul, vedeți? De câte ori am tras o linie, el a corectat ceea ce noi am selectat și ne-a dat variantele de corecție. Dacă îl oprim, reapar toate la loc. Asta este avantajul de a lucra pe layere, pentru că poți oricând să revii la un pas anterior, fără să pierzi toată munca și fără să trebuiască să o refaci de la zero. Asta mi se pare cel mai important lucru pentru cei care vreți să vă apucați de editat Photoshop. Nu sunt cel mai mare expert în editări în Photoshop, multe le fac pe bușbuite, multe le învăț și eu, multe încă nu le știu, chiar nu le știu foarte multe, mă descurc cu ce am. În momentul în care lucrăm cu layerul, de exemplu pe layer 1, și o să vedeți mai încolo când o să avem mai multe layere, ceea ce vă explic acum, noi lucrăm pe layer 1, foarte important ca sample să fie current and below, aici sus, adică el, în momentul în care eu țin apăsat alt ca să iau un mostră, să ia de pe layerul curent și tot ce este mai jos de el. Pentru că dacă îi dau să ia de pe current layer, de pe layerul curent, el nu are ce să ia de aici, pentru că aici este gol. Dacă oprim ăsta, el de aici nu o să facă niciun sample, nu are ce sample să ia, pentru că nu are informație. Este un layer transparent, este o foaie transparentă. De-aia e foarte important ca să lucrăm pe current and below, sau pe all layers. Dar pe all layers dacă lucrăm, ca și sample, tot ce este deasupra va fi sampluit la fel. De-aia e bine ca dacă lucrăm pe acest layer să fie current and below, să fie de mai jos de el toate. De asemenea, aici la Eyedropper Tool, la Sample Size sus, este aici, cred că nu se vede foarte bine, eu acum am dat seama că am ceva scris acolo sus. O să-l opresc două secunde, nu știu de ce apare acela acolo.
mergem mai departe. La eyedropper tool, aici la sample size, foarte important să nu fie point sample. Dacă este point sample și voi luați un sample, uite de exemplu de aici, unde parcă este un pic de noise, și el face sampling fix un pixel, adică fix un pătrățel, și fix pătrățelul este noise, ăla o să vi-l copieze mai departe. Și nu vrem chestia asta, de-aia e important să fie undeva 3x3, 5x5 sau până la 11x11. 5x5 mi se pare cel mai rezonabil și cel mai des utilizat, pentru că el face, ia sample de 5 pixeli în jos, 5 pixeli la dreapta, face o medie și în momentul în care tu iei un sample de aici, de exemplu, el face o medie a tot ceea ce este în jur. De-aia va fi, și cu cât iei sample-uri mai multe, iei sample de aici, cu atât rezultatele sunt mai asemănătoare și nu apar diferențe mari. Uitați ce frumos am scăpat de cele două, fără să ne batem capul foarte mult. Una dintre cheile de succes este să luați cât mai multe sample-uri, dar cât mai mult se poate. Faceți sampling mare, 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 mergeți din aproape în aproape, nu mergeți cu pași mari. Dacă mergi cu pași mari, risc să distrugi. Un alt sfat pe care pot să vi-l dau, totdeauna să lucrați cu leere. Atunci când lucrezi cu leere, poți să revii la orice pas anterior, fără să-ți bați capul, că ai pierdut totul. Am mai spus și o să mai spun de câteva ori, pentru că tendința este într-adevăr să lucrezi pe layerul de background sau pe primul layer, că nu înțelegi de ce nu poți să revii după aia la un anumit pas anterior. Ideea este că poți să revii cu undo. Undo are anumite trepte, dar poate că ești la un moment dat și ajungi pe un layer unde ai un anumit rezultat și ai vrea să modifici anumit lucru pe care știi că ca să ajungi acolo să-l modifici pe ăla, tu trebuie să mergi cu undo de nu știu câte zeci de ori sau sute de ori și culmea, pierzi ce ai făcut mai departe. Și poate este o chestie simplă care se putea modifica doar de pe un layer. Nu o să insist mai mult aici pentru că o să facem și un alt fel de frequency separation, să vedeți despre ce vorbesc. Și acolo să scăpăm ca lumea de absolut toate aceste imperfecțiuni. Facem pe Sorana așa cum este ea în realitate, de fapt, în perioadele în care nu are coș. Atenție aici, la firele de păr. În momentul în care ceva nu vă iese, luăm ca și unealtă, luăm Clone Stamp Tool-ul. Shortcut-ul este S pe tastatură. Luăm un sample de aici. Atenție la Clone Stamp Tool. Clone Stamp Tool-ul este mult mai destructiv decât Healing Spot, decât Healing Brush Tool-ul. Pentru că faci o copie 100%. Healing Brush Tool-ul și Spot Healing Brush Tool-ul fac o medie și copiază media a ceea ce este în sample. De asemenea, ca să eficientizați un pic timpul de editare, eu vă recomand aici sus să fie align, să lucrați pe align. Ce înseamnă asta? Dacă iau, de exemplu, acum cu sample-ul, iau un sample de aici, iau un sample de aici, colorez aici, da? El îmi colorează din acea zonă. Dacă mă duc pe align, iau un sample de aici, el îmi va lua exact copia fidelă a buzelor, astfel încât eu pot să mut, dacă vreau, buzele, da, aici. Și în momentul în care mă mut, da, mă mut mai sus, aici, el o să facă sample din aceeași raport ca și distanță față de mine. Vedeți? A păstrat aliniamentul. Dacă nu este aliniat, eu iau un sample de aici, el îmi face aici copia, în momentul în care mă duc în dreptul nasului, el îmi face copia tot de acolo. El rămâne acolo. De oriunde mă mut, el tot de acolo îmi face sampling-ul. De-aia e foarte important să lucrați pe align. De multe ori vă scutește de timp, da? Și de tot ceea ce poate să scuteze timpul de editare. O să ștergem chestiile astea de pe aici, care nu le-am făcut. Și o să continuăm mai departe workflow-ul. Că, din păcate, trebuie să ies de
nimic pe nu este înainte să termin cu partea de editare. Bun, astea fiind spuse, layerul acesta 1 o să-l redenumim cu dublu click pe el, o să-l redenumim în blemishes, ca să știm ce este acolo, și o să folosim shortcut-ul care se numește Alt-Control-Shift și tasta E, și o să fac un layer nou cu tot ceea ce înseamnă toate aceste modificări. Și dacă mă uit un pic la partea asta și scot afară ceea ce am lucrat mai înainte, el trebuie să fie identic. Am pus blemishes, am făcut acest layer care are tot ceea ce este dedesubt. Alt-Control-Shift-E face un fel de new layer cu toate informațiile care sunt dedesubtul lui și pe care puteți să lucrați mai departe. Vedeți? Deja arată mult mai bine. Este? Eu așa zic. Bun, o să mai proiectăm un pic partea asta de pată de aici, care este un pic mai roșață, mai roșiatică. Pentru asta eu v-am mai pus la dispoziție acest action pe care l-am aici. Este, nu știu de când timp l-am și-l folosesc. Nu-l găsiți peste tot. Dacă aveți nevoie de el și nu-l mai găsiți, îmi spuneți și vi-l trimit pe un link. Folosește altfel de frequency separation, în sensul în care, să vă și arăt, merge tot pe ideea de Gaussian blur. O să rămânem pe 7 pixel. Modul în care el le separă în spate diferă un pic față de frequency separation clasic. Nu pot să vă explic acum că aș pierde destul de mult timp. Ideea este că în momentul acesta, în acest grup pe care el îl face, da, este fotografia care este și în layer 1, doar că este împărțită pe mai multe layere. Astfel, dacă oprim partea de low, rămâne doar textura. Dacă oprim partea de high, avem doar nuanțe. Doar nuanțe și culori, nu mai avem textura. Asta este foarte important. Ideea este că acesta low copy este o copie care o face de pe low, deci practic el împarte în low și în high imaginea. Low copy este gata pregătită ca să puteți să lucrați mai departe cu healing brush tool-ul pentru a remedia partea de culori. Lucrăm foarte repede astăzi, luăm un sample. Ideea este că el acum, lucrând pe layer-ul de low copy, da, de low, el face sampling doar de culoare, pentru că nu se modifică textura. Nu are informații de textură în spate, astfel încât, vedeți, oricât de mult brășuiesc, el nu modifică textura, modifică doar nuanța, astfel încât pot să intervin asupra culorii care este acolo și asupra umbrelor mult mai eficient. Scotem și partea asta de aici, o să uniformizăm aici. Da, chestii rapide, basic, nu insist foarte mult. Imaginea nu a fost slabă, nici standard. Am vrut doar să vă arăt cum să scoateți acele imperfecțiuni ale pielii într-un mod rapid. Iau sample și corectez. Un alt mod la care apelez și mai rapid, câteodată, nu totdeauna, pentru că poate fi destructiv dacă nu ești atent, este în loc de a lucra pe layer-ul low copy cu Healing Brush Tool-ul, lucrez cu, de aici, aleg, nu e aici, unde l-au mutat ăștia? Na, unde mi-au mutat mie Mixer Brush Tool-ul? Ăsta o fi. Cred că ăsta este Mixer Brush Tool. Atunci ce fac? Iau Mixer Brush Tool-ul, iau un sample de aici și aplic aceeași nuanță peste tot până când le uniformizez frumos. Și nu mai îmi bat capul ca să fie foarte, foarte perfect ca și colorizare, ca și... Dar, pentru că aici jos n-am lucrat așa cum lucrez de obicei și am rămas și imperfecțiuni la nivelul bărbiei. Da, și vreau să scap și de chestia asta de aici. O să mergem pe layer-ul high și o să facem un new layer deasupra lui în același grup.
o să luăm peeling brush tool-ul, da, de aici, și o să facem un pic zoom, ca să copiem niște texturi dintr-o parte în alta. Iau textură de aici și copiez aici. Ați văzut? Acum nu se mai modifică nuanțele, se modifică doar textura. Modificarea texturii, îmbunătățim clar și net calitatea imaginii. De aici scăpăm și de acești coșuri, nu-mi dau seama. Nu știu cum e pe. Ce scuze. Foarte multe sample-uri, nu pot să fac fast forward, lucrez real life, real time, nu este ceva gândit, n-am mai făcut înainte. Și imaginea este cam ok. Nu insist mai mult că din păcate trebuie să ies. Dacă le activăm pe toate, aici o să facem din nou un nou layer deasupra cu toate modificările pe care le-am pus, pe care să numim Alt Ctrl Shift E ca și tastatură și Key Short, Short Key. O să vedem before and after, before and after, ca să vedem mai bine. Să facem un pic zoom aici pe fața modelului nostru, Sorana, este before and after. O față curată, frumoasă, armonioasă, before and after. Cea mai bună temă pentru a scăpa definitiv de coșuri este Photoshop-ul, deocamdată. Sper că a fost destul de clar. Ați văzut, repede se poate. Aici o să salvăm partea de imagine. Dăm save. O să reimporte automat în Lightroom și ultimele tweaks-uri le facem de acolo. Să nu iau mouse-ul în mână. Să vedem și before and after și în Lightroom. Avem before and after, da? Dacă ne uităm pe partea asta, să spun pic, e cam zoomat. Oarecum fac așa. Avem un before and after. Cu păstrarea texturii pielii naturale, fără a distruge, fără a fi piele de păpușă. Eu imaginea asta, de exemplu, o să prefer să o să fac un pic crop. Oricum nu o să-l las așa, imaginea eu așa să o schimb cu o altă imagine, poate îmi răpesc câteva momente și mai continui. Ideea este că știu că am aici câteva cadre care pot să le îmbin ca să refac ceea ce am uitat să pozez. Acest cadru format din lemn și pe perdele foarte faine, simple, rustice. Ideea este că aici am un fel de panoramă pozată. Cred că asta am și gândit atunci, dacă bine mi-aduc aminte. Unde este surprinsă toată această ramă, așa că o să dăm click pe prima imagine. Mergem, ținem apăsat Shift-ul și apăs până la ultima imagine. Click dreapta pe ultima, avem aici Photo Merge și o să folosim funcția numită Panorama. Panorama care mie mi s-a deschis pe cealaltă ecran, mă pic să vă duc să o vedeți. E, aici Lightroom-ul, Adobe-le, știe să îmbine aceste fotografii destul de bine, zic eu, și să ne ofere Autocrop, Autocrop, Fill Edges. Să ne folosim și funcția de Fill Edge, dacă iese ceva bun din asta sau nu. Și gândește, și gândește, și gândește. Da. Și el a reușit să refacă cumva cât de cât acest și imagine, ca să ne ofere imagine cât mai mare, o să-i dăm merge. Să le unim, să înlocuim modelul din panoramă cu modelul pe care noi l-am prelucrat mai înainte. Vedem dacă ne iese. Și
cum facem acest lucru. Deocamdată vedem aici sus în colț că scrie Creating Panorama. Mai așteptăm un pic. E un proces care durează. Nu am ce-i drept nici cel mai rapid calculator din lume. E un calculator decent cu un i7 cu 64 de GB de RAM. Dar e un i7 generația 6. Oare unde a făcut panorama noastră? Mai la capăt, da. Aici. Nu știu, toate le amestecă și Lightroom-ul ăsta de nu mai le găsești. Și ideea care, pe care merg eu este că vreau să înlocuiesc, să iau pe Sorana de aici, să înlocuiesc aici. Nu știu dacă este chiar fezabil, pentru că aici, din imaginea asta, eu n-am partea de jos. Și atunci, pentru că nu-mi place cadrul ăsta așa cum e el aici, ce o să fac este să redeschid această imagine în Photoshop. Edit original și o să clonăm partea de perdea din stânga inclusiv în dreapta ca să fie un pic un cadru cât de cât simetric. Pentru asta o să facem un duplicate layer la asta, click dreapta, avem aici sus duplicate layer, layer 3 ne dă și asta de dialog, layer 3 copy, îmi convine. Și o să luăm partea de magnetic laser tool. Pentru că la asta Photoshop-ul se descurcă genial. Și o să marcăm foarte repede, fără să pierdem foarte mult timp, partea asta până aici și aici și aici. Așa, o să facem un layer via copy. După care Ctrl T este shortcut-ul ca să putem să o inversăm, să putem să folosim cum vrem noi. Am ținut apăsat Shift-ul ca să pot să o iau. Văd că mi-a făcut și flip. Nu am înțeles de ce. A, că am obținut apăsat Shift-ul. Trebuia să țin apăsat deloc Shift-ul. Facem chestia asta, o punem la loc. Și deja parcă arată mai bine. Avem acolo anumite chestii de care trebuie să scăpăm, pe care trebuie să le remediem. Și partea asta de aici. Da, în principiu deja imaginea arată binișor. Dacă apropiem cumva mai mult și scăpăm de excesul de acolo, cred că imaginea este mai bine echilibrată. Da, cred că așa o să facem. Aici rămâne partea asta. O să facem un crop la imaginea mare. Să lucrăm cu... Așa. Asta va fi imaginea finală. Crop preview. O secunde, lucrează, pam pam, și avem imaginea aproape gata. E, ideea este că aici avem partea asta de aici, pe care ne trebuie să scăpăm, musai. Și pentru asta o să folosim o mască. Apăsăm Ctrl I. Ca să o invert... Opa, mă scuzați. Nu mă apăsăm control. Luăm brush-ul. Brush-ul clasic. O pensulă. Brush. Cu un flow undeva la 30%. Smoothing 5%. Și e, aici este șmecheria la măști. Dacă pictez cu alb. Vedeți aici, albul este selectat. Este mouse-ul meu. Dacă pictez cu alb, ne arată ce este de desubtul măștii. Dacă pictez cu negru, cu X le puteți schimba cele două, vedeți? Cu X. Dacă pictez cu negru, o să ascundă, da? Informația de desubt.
Uitați-vă ce simplu e să pictezi și să aduci la comun ceea ce tu vrei de fapt să rămână. Nici nu mă bag mai mult acolo, că mi se pare că se... Opa, aici am greșit un pic. Ca să revin cu X, selectez alb și pictez înapoi ceea ce vreau să aduc în față. Dacă nu lucram cu mască, în cazul acesta, era destul de dificil pentru că trebuia să folosesc undo, undo și undo. Ideea este că și dacă vreau să revin mai târziu, de exemplu, am făcut acest pas, o să merg aici sus. Din păcate aici sus nu am informația, pentru că n-am selectat-o cum trebuie când am copiat bucata asta de perdea. Dar, zicem că lucrez undeva mai jos, aici, în zona aceasta, lucrez. Da? Și după aia îmi dau seama că aici, aduc frumos pe margine. Iar acum să zicem că vreau să readuc aici ceva. Dacă nu lucram cu mască, trebuia să mă duc cu Ctrl Z, da? Făceam undo de nu știu câte ori, până când aduceam apoi bucata respectivă de aici, da? De aici. În schimb așa, dacă iau albul și pictez pe mască, da? Cu mască selectată, informația este acolo, doar că este ascunsă. De-aia este vital să lucrați cu măști, pentru că atunci când vreți să readuceți un detaliu înapoi, e mult mai simplu, fără să pierdeți ceea ce ați făcut deja. Trebuie doar să ascundeți sau să pictați ca să se vadă informația de care aveți nevoie. E greu până pricepi partea asta de măști, după ce o pricepi, nu-ți mai vine să lucrezi fără ea. Asta vă spun din proprie experiență și mie mi-a luat, eu nu știu, foarte multe vreme până am început care e treaba cu măștile noastre. De exemplu, aici nu-mi place cum arată partea asta, așa că o să iau albul, o să o pictez apoi cu informația care am copiat-o din cealaltă parte. Aici mi se pare că se potrivește de minune. Cam asta o să fac aici. E, mai departe, ce o să fac? O să fac un merge layer, alt Ctrl Shift E, cu toată această informație. Dacă ți-am apăsat altul și dau click pe acest ochi, da? Rămâne doar layerul de aici sau de aici. Vedeți? Ascunde sau... Este că nu mai am nevoie de aceste layere de desubt. Da? Vreau să văd doar before, când am deschis acum și after. Cam așa arată. Ideea este că o să vreau să corectez aici bucata mi lipsă și aici. Și pentru asta nu o să folosesc altceva decât Spot Healing Brush Tool sau Healing Brush Tool. Facem un pic mai mare, luăm un sample de pe margine și brush-uim mai sus. Până când îmi iese ceea ce vreau. Și mergem și în partea de jos. Aici. Ups, am greșit. My bad. L-am aliniat cum trebuie. Dar oare de ce se face alb aici? Aici o să luăm clone stamp tool atunci. Asta nu avem aceste probleme. Dungă, e armonios tot pe aici. Perfect. Super fain. Perfect.
Bun. Am fi vrut să scot și partea asta de aici. O să folosesc Spot Healing Brush Tool pentru ea. Dau click aici. Țin apăsat Shift și dau click aici. El consideră, știe că este o linie dreaptă care trebuie scoasă. Dau click aici, Shift, click aici. Click, click, Shift, click. Click, Shift, click. Ați văzut? Nu m-am chinuit să clonez nu știu de unde sau să fac nu știu ce alte minunății. Asta o să o să fac de aici. Să par un buchet foarte bine. Oricum a fost un buchet foarte bine alcătuit, foarte bine închegat, doar că na, l-am mai zăpăcit noi. Pam pam, pam pam. Și n-aș mai face alte minunății aici. Aș scoate, în schimb, chestia aia de acolo de sus și pentru aia să folosesc Patch Tool. Patch Tool-ul e o chestie care trebuie să selectezi și o să folosesc de la Edit, o să folosesc Content Aware Fill, aici. Content Aware Fill îmi deschide de obicei o fereastră mică. Nu știu de ce mi-a deschis acum. Așa, asta este fereastra. Era mai mică de obicei. Nu trebuie să fac altceva decât să dau OK. Scurtătura pentru Content Aware Fill este Shift Backspace. Care deschide fereastra de dialog care vă spuneam. Nu modificăm nimic aici, dăm OK. Și el o să-și facă treaba cât poate el de bine. Un pic e cam dură, o să revenim, Ctrl Z. O să lăsăm așa cum este, nu mai insist pe partea asta. În schimb, asta o să vreau să scot de aici, dacă le mut un pic mai încolo. Da, oare de ce face? A, se face chestia asta pentru că sunt pe layer nou. Atenție, de-aia face chestia asta. Bun, o să șterg acest layer. Că nu știu ce a făcut un layer nou. O să folosesc acum Patch Tool-ul, direct pe layerul de jos. Shift Backspace, OK. Vedem ce variantă ne dă el. E o variantă destul de bună. O să iau și bucata asta de verde de aici. Cred că arată mai bine fără ea acolo. Începe să arate bine. O să mut eu manual partea asta. Deci să selectăm foarte bine bucata de verde de acolo. Vreau să scap de ea. Așa, perfect. Aici parcă mai trebuie un pic reținut. Selectăm aici. E destul de armonios. Aici cred că am greșit eu. Da, e ok. Am un mouse nou, să mă obișnuiesc cu el, nici cu ăsta am să obișnuit. Cam asta este. O să o las așa cum este și o să fac un crop ulterior în Lightroom. Că vreau să tai un pic din partea de sus. Un pic e cam arsă fotografia asta aici în zona mâinii. Nu bat capul tare mult cu ea. Că nu e o fotografie de concurs, nu e o fotografie de competiție. E o fotografie făcută din plăcere. Să mergem pe un aspect de aici, 2 pe 3. Așa. Perfect. Și fotografia finală este cea pe care o vedeți. Să dăm un export. Eu am presetele mele gata pentru export. Mulțumesc mult! Și vă doresc o seară minunată.